Dacă la capitolul accidentări nu figurează niciun nume, tehnicianul sucevean este de părere că problema stă în capacitatea elevilor săi de a-și reveni după două înfrângeri consecutive. Deci numai Tomaz are o gleznă umflată după meciul de sâmbătă de la Dinamo, dar cred că nu va fi probleme. Problema este, eu știu, de ordin psihic mai mult, dacă putem spune așa, fiindcă trebuie să reușim să trecem peste două înfrângeri de săptămâna trecută, o înfrângere venită minutul sau ultimul minut de joc, a doua înfrângere venită la meciul cu Dinamo în condițiile în care le cunoașteți. Deci asta ar fi, cred că, mai greu de surmontat din punct de vedere psihic, să putem depăși aceste lucruri și să abordăm jocul cu determinarea normală necesară ca să putem câștiga. În momentul de față, singurul jucător inapt pentru meciul cu FCM Bacău este Plecanciuc, care a primit cartonaș roșu cu Dinamo 2 și va fi suspendat pentru cel puțin o etapă.